E Andrei 2010, nimeni nu îl întrece. Stai puțin, nu le enerva, că te bate rău, da, da. E Andrei 2010, nimeni nu îl întrece. Stai puțin, nu le enerva, că te bate rău, da, da. Pe YouTube, Instagram, TikTok, a bubuit acum peste tot. Cu silent tot timpul, frate, filmări, momente amuzante. Minecraft ziua, Minecraft noaptea. Pe My City merge bine, haterii n-au loc de tine. Trolează bro, haterii ia la mișto. YouTuberii n-au scăpare, ia în nebunii rău bro. E Andrei 2010, nimeni